TikTok. În ultimul TikTok i-am dat tag la The Money Lab, dacă vreți să o căutați pe Instagram. O găsiți acolo. Nu știu, face niște unghii, wow, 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 deci chiar vă recomand. Sau dacă aveți un eveniment mai special, nu știu, de exemplu, cum e banchetul sau nuntă sau chestii, chiar e top pe unghii din Cluj. Am făcut la un moment dat un giveaway cu ea. Poate, vai, ce bună idee. Poate o conving să mai fac unul. Ce fain ar fi. De unde mă urmăriți? Ca să-mi dau seama dacă v-ar place un giveaway de felul ăsta. Mulțumesc de follow, Andreea, mulțumesc de follow, Ilinca, mulțumesc de follow, Clara. Bun. Așa, mă uitam după Prahova, București. Ok. Deci, văd că nu, cred că vreo 2 persoane. Suceava, din Constanța. Vai, ce mișto! Am fost anul trecut în Constanța când am mers la Neversea. A fost faină experiența. Mergeți la festival, chiar sunt curioasă. Chiar sunt super... Brașov. Ok. Târgu Mureș, deci nu e nimeni din Cluj. Bulteni. Mamaia. Alina, mulțumesc de follow, Andreea, mulțumesc de follow, Cluj. Uite că e o persoană din Cluj. Unde mergi la mare dacă mergi? Urmează să merg în Italia. În Italia și în august, în Italia și în septembrie. Și acum să vedem, eu vreau să merg, dar nu mă lasă. Nu știu ce vârste aveți. Și eu, Londra, te pup, Valentina. Cred că la primul meu festival am fost, nu știu, la 17 ani, am fost la Antold. Valentina, mulțumesc mult de follow. Ilinca, mulțumesc mult de follow. Italia, vai ce mișto. Nu știu, deci acum e o căldură afară, sincer, și unde urmează să merg eu la mare, am înțeles că o să fie în august 45 de grade. Apoi vă zic sincer, la 45 de grade cred că stai numai în apă. Nu știu și la ce căldură este acum. Am 14 ani și nu mă lasă. Am înțeles. Nu, deci la 14 ani nici nu știu dacă era Antoldu sau Electricul când aveam eu 14 ani. Habar n-am să vă zic sincer. Posibil să fi fost, dar nu m-am dus. Cred că festivalul meu favorit e Electric Castle. Deci Electric Castle pentru mine e cel mai tare, e top. Și după aceea am fost în fiecare an, la fiecare ediție. Și după aceea Antoldu. Așa la Neversea am fost odată, dar nu știu, nu m-aș mai duce. A fost faină experiența odată, dar nu pot să zic că... Mamă, ce m-aș duce. Euforie în Nord, azi merg. Oi, ce fain, vacanță plăcută. Mi se pare super fain. O să mă dau cu... Și eu plec cu sora mea de 23 de ani în Grecia, ce fain. Asta am zis și eu, dacă ni se anulează zborul, o să mergem și noi cu mașina undeva în Grecia. Iubesc vibe-ul de pe live. Mulțumesc din suflet. La Beach Please. N-am fost niciodată la Beach Please. Da, chiar ar fi fain să merg odată. Pupici, Erica! Și mă bucur că vă place giveaway-ul, că îmi tot apar notificări că vă înscrieți. Chiar mă bucur foarte mult. Heni, salut! În Sicilia și în Sardinia am un plan. Dacă nu se anulează zborurile... De ce să se anuleze zborul? Sunt foarte multe probleme acum. Mai fac overbook ăștia de la companiile aeriene. Am o prietenă care săptămâna asta trebuia să meargă în Napoli și a fost ceva grevă pe acolo prin Italia și nu a mai zburat avionul. Și nu a mai ajuns în Napoli. Voi ce mai faceți? Ce planuri aveți? Abia aștept să văd unde mai mergeți voi. Deci mă inspiră vacanțele voastre. Deci dacă vreți să vedeți content fain de travel, o găsiți pe Henny's Travel Diary. Trebuie musai să urmăriți. Are content super fain. A fost acum în Bali, Doamne. Deci a fost vis. Trăiam prin clipurile și story-urile tale. Am crezut că ești Dea. Nu știu cine e Dea, dar îți mulțumesc din suflet. Când e banchetul? Am avut banchetul, urmează să postez, n-am avut, ieri a fost banchetul, nu, alaltăieri a fost banchetul, dar n-am avut vreme, n-am avut timp să postez TikTok-ul de la banchet. Urmează să-l postez zilele astea. Vă zic sincer că am fost debusolată, am fost dată peste cap cu tot programul, că a avut festivitatea prietenul meu, nici n-am apucat n-am avut timp să mă odihnesc. Azi noapte am dormit bine, în schimb. Eu merg în Grecia în Halkidiki, vai, și am fost în Halkidiki pe Cassandra, e unul dintre alea 3 brațe. A fost genial, deci apa e foarte, foarte faină acolo.
Chiar Grecia îmi place foarte mult. Anul trecut am fost, de exemplu, în Zakynthos. A fost mișto de tot. Mulțumesc mult, Alina de follow, mulțumesc mult, Ingrid de follow, mulțumesc mult, Alicia, mulțumesc, Matei, vă mulțumesc tuturor pentru follow. Și acum îmi dau cu bronzer. Cu toate că am zis că îl fac natural. Și eu tot pe Cassandra merg. Oh, ce tare! Deci a fost brațul meu preferat. Nu mai știu că este Cassandra... nu mai știu exact numele la fiecare, că am fost acum vreo 3 sau 4 ani chiar. Mulțumesc și pentru aprecieri. Mulțumesc Adelin de follow, mulțumesc Maria de follow. Așa. Trebuia să fac un TikTok. Da, Sitonia și Atos, exact. Și pe Sitonia am auzit că e fain. În orice caz o să-ți placă apa de Numa. Valentina, mulțumesc mult de follow. Și pentru persoanele noi, deci am postat azi un giveaway foarte mișto cu cei de la Nala. Aveți Instagram-ul aici la mine în TikTok, link-uit. Dacă vreți să vă înscrieți, o să fie 2 câștigători. Bună, Ana Maria! Bună! V-am tot promis eu că o să postez giveaway-ul, dar am fost prinsă. Ba cu admiterea la masterat, ba cu banchetul, ba cu toate și toate. Trebuia să merg la Neversea și cum de n-ai ajuns? Cred că a fost